Bine ați venit, vampirii mei, la masa cu vampiri. Nu mai e cu Wargames, din păcate. Așa, unde ne aflăm în momentul ăsta în secolul XIV. Nu. Așa. Din păcate n-am avut un castel care să filmă chestia asta, dar, cum am spus, secolul XIV, vampiri și România. Așa că mai multe despre jocul ăsta care urmează să vă spunem, urmează. Chiar acum. Chiar acum. Așa, Dani, poți să ne spui cel mai important lucru până să procedem mai departe? Desigur. Aș vrea să spun numele jocului, dacă se poate. Da. Dacă îmi pot ții. O să facem asta cu borul. Vorbim despre Vampire Lords. Da? Am pus fix în fața mea. Bine, acum se vede cea mai importantă persoană. Vampire Lords e un board game și în momentul acesta este un board game care încă nu este pe piață, n-a ieșit pe piață. O să vină curând, whatever, o să facă developerii când o să vină. Dacă doriți mai ușor, puteți să intrați pe GameFound în momentul ăsta, să scrieți Vampire Lords și îl găsiți acolo și puteți să dați follow. Și acum o să vă zic puțin despre joc. Vampire Lords. Poate îi mulțumim developerilor că ne-au contactat și ne-au dat o copie a jocului să facem un video despre ea. O să fie blană. Ce este Vampire Lords? Este un board game cu vampiri. Și de ce vorbim? Fascinant! Și de ce vorbim noi despre el? Pentru că este în teritoriul României, cel puțin de prin 1400, cum era atunci. O să vedeți că pe hartă sunt nume de sate și orașe românești. Alba Iulia, Târgu Mureș, Craiova, etc., etc. Iar personajele care sunt în jocul ăla sunt vampirii. Și vampirii sunt personaje din România. Unii nu sunt români, specific. Voivozi. Așa, și Da. mai sunt câțiva în plus. Da. Bun. Și jucătorii se bat pe harta asta cu soldăței, cu chestii și după 4 runde vedem cine câștigă. Jocul în sine este un area control, da? Pe harta României. Nu e harta României, e un fel de oval în care sunt orașe și sate din România. Iar jucătorii, da, ca să își miște personajele și vampirii, soldații și vampirii, or să joace cărți. În prima rundă ai un număr de cărți, a doua rundă alt număr de cărți și tot așa. Sunt 4 runde în total, după fazele lunii, și primești un număr de cărți, se joacă câte o carte pe rând, cartea reprezintă acțiunile și sunt fie acțiuni de vampir, fie acțiuni ale cărții, care au tot felul de efecte, de la atacuri, la influența asupra satelor, la super multe. Se joacă una și una și cine câștigă cine deține, cine controlează un anumit număr de orașe, la finalul turei câștigă jocul. Hai să vorbim despre el puțin. Video ăsta o să fie puțin diferit, o să fie un fel de preview, dar o să vorbim despre lucrurile care ne plac nouă în general. Da. So, ți-a plăcut jocul? Da. E un area control destul de marfă. E un area control spre Blood Rage, spre Ankh, pe partea aia, să zic așa. Joci cărți, muți chestii, faci upkeep, etc. Destul de făinuț. Simpluț, din punctul meu de vedere. Nu a fost... Nu ne-a luat 30-40 de minute să învățăm jocul ăsta. Ne-am uitat după câteva semne și ne-am dat seama, hei, asta se întâmplă. Da. Și cam mai e. O să discutăm despre mecanisme, dar și mie mi-a plăcut. E destul de ușor de jucat. Doar să citești cărțile alea înainte să le joci, iar restul e destul de ușor. Da. Hai să vedem mai departe. Așa, o să încep eu cu grafica și arta. Bagă. Eu sunt de astea două chestii, destul de marfă, care m-au tras foarte tare. Cărți și tablou principal, să zicem așa, bordul principal sau personal, așa, al jucătorului. Una la mână, fiecare voievod și, again, cum am spus, mai sunt câteva caractere, au o artă foarte mișto pe ele și pe lângă asta au toate informațiile aici despre ce trebuie să faci pe tura ta și ce abilități ai putea să folosești, etc., etc.
Am mai vorbit și cu developerul ca să mai adauge niște chestii pe aici ca să ajute puțin el să nu te uiți tot timpul în carte. Așa. După care cărțile au o artă super, super marfă. Să nu mai zic că am o pasiune pentru alb și negru. Nu e alb, este crem. Da, e un fel Să de zic crem. așa. Au o combinație foarte marfă, culorile astea două. Da. Și când adaug și roșu ăsta și iese în evidență anumite chestii, super mișto. Mi-a plăcut la nebunie chestia asta. Plus că arta cu vampiri este foarte, foarte șmecheră. Și este o artă cu vampiri nu comică, ci spre seriozitate antică, să zic așa, din punctul meu de vedere, care atrage altfel omul. Face un arată interesant asta, să zic așa. Pe lângă asta, mi-a plăcut că fiecare carte pe care o joci are toate informațiile pe ea. Este ușor de depistat, ușor de înțeles. Nu este foarte complicat să îți dai seama ce se întâmplă pe cartea asta. Again, anumite chestii care le-am depistat, le-am trecut la developer, vorbim cu el, vedem ce se poate rectifica și ce se face mai ușor de înțeles. Pentru că, cum a spus și Dani, este în stadiul de preparare, să zic așa, după GameFound. Preparare. That board game. 20 The de, blood 20 de is minute. not ready, son. You need to boil it. 20 de minute așa și gata. După Mai care, aveți ceva? ultima de adus Ok. este arta după manual. Right. Super marfă. Care e artă unică, adică nu e în altă parte prin... Deci mie mi s-a părut genial că manualul există un schelet care îl scrie. Super distractiv. Cam atât a fost la mine. Oare E să- destul de scurt. Oare ăla să fie moartea și scrie Cartea Cum ar fi? Destinului? Da. Cam asta mi-a plăcut partea de artă, să zic așa. Bă, da, alea sunt punctele principale. Eu o să adaug următorul lucru. Și anume, cât de bine e făcut contrastul în jocul ăsta. A zis că laude că folosește artă alb-negru, ceea ce e 100% adevărat, adică punct, dar are accente roșii. Ceea ce face, o să vă arăt pe video, dar Și focul din castel, dacă îl vedeți. Cum ia foc și asta, mi se pare like. contrastul e excelent. Adică poți să vezi super ușor care sunt punctele cheie și pe cărți și mai ales textul de pe cărți, de textul de abilitate, practic. Ce-ți de abilitate, da. Și la fel sunt mișto și accentele roșii de pe plăcile de jucător, cum ar fi brâu, ce mai e, coif, degetele însângerate, chestii de genul ăsta. Mi se pare super mișto. Plus contrastul de pe hartă. Sunt, evident, piese de jucător pentru fiecare jucător, 4 culori, dar culorile pe care le-au ales sunt intense. Adică și portocaliul ăsta pe care o să-l vedeți, dar și movul și verdele se văd foarte, foarte bine pe hartă. Adică e făcut contrastul extrem de bine și ușor de văzut. Te uiți pe hartă și îți dai seama foarte ușor a cui e armata aia, cine e lângă el și chestii de genul ăsta. Așa. Da. Cam asta e pe partea de artă. Pe lângă bordul arată extraordinar. Poate o să pună Dani o poză cu el ca să vedeți cum arată. E genial, să zic așa. Again, arta e super bună. E Pentru ce este și ce vrea să reprezinte, mi se pare super bună. Da. Posibil pentru mine să fie cea mai bună parte a jocului. Da, că asta m-a atras în primul rând. Da. Imediat cum l-am văzut, până să spună Dani că e un deck builder, arta m-a atras până la urmă. Așa. Hai să vedem despre mecanisme. Mecanisme. Pe mecanisme, eu să zic doar două mecanisme care îmi plac la joc și una este deck builder-ul. Toată lumea începe cu un deck, îl folosește, fun times, poate să dea afară, ca Dune Imperium. Cu același deck. Da? Da, Am zis- ai zis am zis- cu un deck, dar toată lumea începe cu aceleași cărți. Cu un deck simetric. Da. Deci fiecare începe cu un deck simetric, de-aia am vrut să zic, ca în Dune Imperium. Da. Și bineînțeles că poți să arți cărți, poți să adaugi cărți, and so on, în funcție de câți bani ai, bineînțeles, sau sânge. O să vedeți că se bazează foarte mult pe tema asta. Pe lângă a doua mecanică, care mi-a plăcut foarte mult, este partea cu upkeep. Nu este
Fun Times in Wonderland de Vampire, în care te duci pe acolo, angajezi armată și dai în cap la toată lumea. Trebuie să aduci aminte că mai trebuie să faci și upkeep. Și upkeep-ul se face în două moduri. Vrei să ții morți în viață? Am zis bine? Morți în viață. Vrei să ții morți? Eu... I don't know. Să zicem așa. Mă simt ca un Dungeons and Dragons în momentul ăla, știi, care încerc să găsesc fanul. Așa. The Evil Dead, știi? Da, cam exact. The Alive Dead. Dar o să folosesc termenii aia. Știi, vrei să ții morți, o să trebuiască sânge. Vrei să ții vii, trebuie să le dai bani, pentru că nu merge cu sânge. Cred. Sânge shower. Sânge shower. Blood money. Makes the world go around. Așa. Dar cam asta este a doua parte a mecanicii, pentru că chiar dacă tu trebuie să cucerești multe chestii, trebuie să-ți aduci aminte că dacă n-ai cucerit exact ce trebuie, o să ai un minus la locația aia. De ce? Pentru că fiecare castel, de asta cum îi spune, localitate să-i spunem, sau sat. oraș, sat. Oraș și sat. Alea sunt mari, orașele și satele sunt mici. Fiecare oraș și sat o să-ți dea un beneficiu. Dacă ai uitat să cucerești sate, nu o să ai sânge, parcă. Și dacă ai uitat să cucerești orașe, nu o să ai aur. Și o să fie destul de nașpa pentru tine. Astea au fost cele două mecanici care mi-au plăcut. Upkeep-ul și deck builder-ul în jocul ăsta. Da. Adică că alea sunt și ale mele. Eu o să adaug un lucru și anume abilitățile speciale ale jucătorilor. Fiecare vampir maestru, principal, cum se numește? Da, poți să spui ăsta nobil. Da. E un vampir nobil, să zic așa. Există două cărți care sunt speciale pentru fiecare vampir maestru și alea sunt diferite, da, între toți. Așa. Plus mai era un pachet de cărți mici, care sunt puterile speciale ale fiecăruia și poți să activezi câte una pe rundă, practic. În prima rundă o să încep doar cu una, după aia mai adaugi încă una și după aia mai adaugi încă una. Sunt și reprezentate frumos acolo sub tabla jucătorului. Și sunt speciale și tematice pentru respectivul. Adică eu am jucat cu Radu cel frumos. Și avea puteri care să influențeze oamenii, să fie de partea lui, pe lângă cei morți și cei vii. Și mi se pare că Vlad Dracu avea cel puțin una care să sperie oamenii dintr-un sat depărtat, ceva genul ăsta. Da. Deci și îi punea în țeapă pe aia care nu a participat la luptă. Ceea ce mi se părea super marf. Da. Super bun. E super bună treaba. Și aș mai adăuga unul. E Caterinca. O să vorbim despre asta poate pe la final, dar cum miști trupele pe hartă. La fel ca în Small World. Și anume faci un stack. Aici sunt piesele mai mari, mai groase. Da. Să-l punem așa să zicem. Asta ar fi un stack să zicem. Da, dacă și putea să le iau. Am discutat despre asta. It's freaking annoying. Da. Dar am discutat cu Dumnezeu dacă putem să facem ceva. Eu o să printez un fel de holder în care poți pui pinurile astea. Pacurile astea, să zic așa. Da. Și practic faci un stack, faci un turn din piesele alea și le muți mai departe. Iar schema mișto e că poți să-l lași în urmă sau dacă erau deja acolo câțiva care așteptau, poți să-i iei după tine și să-i miști mai departe când îți miști armata. Ceea ce mă amuză. E foarte ușor de gândit, de făcut chestia asta. Așa. O să mai menționăm decât câteva mecanici micuțe, care nu intrăm în detalii în ele. Una dintre mecanici este defensul. De fiecare dată când tu te duci pe hartă și vrei să cucerești ceva, imediat vin sătenii și vor să te anihileze, să ieși din satul lor. Da. Deci asta e destul de marfă. Trebuie să te gândești înainte până să cucerești locația aia, dacă ai armată sau nu. Sunt două tipuri de armate, cum am menționat, morți și vii. Două zaruri. Dacă ai mai mulți morți, o să dai cu zarul negru care e mai puternic. Dacă ai mai mulți vii, o să dai cu zarul alb care este mai... așa. După aceea este mecanica de ajutor a vampirului nobil și a vampirilor de legătură, să-i spunem așa, că e spawnurile care le primești în tura 2 și 3. 2 și 3 primești? 2 și 4. Cred că 2 și 4. 2 și 4. În 2 și 4 primești încă 2 vampiri mici, să zic așa, și de fiecare dată când vampirii ăia stau în Wildlands, poate pune Dani o poză cu ele,
toată armata care este pe lângă acel vampir va primi un boost după bătălie. După ce te-ai bătut, se compară puterea rămasă. Și dacă tu ai 1 și armata inamică are 2, înseamnă că te-a bătut. Dar pentru că ai un vampir nobil, ăla principalul, o să-ți dea 2 putere la sfârșit, pentru că vine și el și îi atacă pe ceilalți. Ceea ce înseamnă că o să iasă un 2 pentru inamic și un 3 pentru tine. Și tu câștigi bătălia. Criticul asta, Da. că tot timpul există ceva pe hartă care să te ajute. Încă o mecanică mică este Outside Areas. În afară de România poți să vizitezi celelalte cum să le spun eu, țări, să zicem așa. Ok. Și alea îți dau beneficii diferite. Nu intru în detalii. V-am spus, nu intru în detalii. Pur și simplu doar informații. Puteți să invitați celelalte țări, vă dau diferite chestii. Unele chiar sunt benefice pentru voi, pentru că dacă vreți să cuceriți o zonă, îl forțați pe celălalt cumva să îl chemați la Roma și îl scoateți din zona aia și vă duceți să-i cuceriți castelul. Că acum nu mai este vampirul la nobil, e chemat la ședință cu părinții. Nu știu. Acolo. Părinții vampiri, știi cum e? Aia zic. Așa. Pe lângă asta... Beware or be sorry. Beware or be sorry, exact. Marketul, în care puteți să cumpărați, cum am spus, cu aur sau cu blood. Puteți să cumpărați câte cărți vreți. Cu sânge. Spune Claudiu, sânge. Cu sânge. Cu sânge. Cu sânge. În sânge. Așa poți să cumperi cartea aia. Pe lângă asta poți să arzi cărți, cum am menționat. Ce mai era? Abilitățile... Jocul se poate juca 1v1, dar poți să joci co-op în 2. Să zic co-op în 2, nu poți zic co-op în 2, poți să joci 2v2. Nu, că sună iurea co-op în 2. Așa, poți să joci 2v2 și celălalt primește ceva bonus, primește o carte de la tine, care este o abilitate a eroului tău, să zic așa, a vampirului tău. Da. Ceea ce e destul de marfă. Joci cu abilitatea lui Vlad Dracula și tu l-ai pe Radu cel frumos, știi? Sau pe, nu știu cum o cheam pe asta altă. Elizabeth Battery. Așa. Cam astea sunt în mare parte mecanicile care sunt pe aici momentan. Și pe lângă cele menționate la început care ne-au plăcut foarte mult. Încă dăm feedback pe ele și anumite chestii care ne-au plăcut foarte mult. E un joc în lucru, deci da, o să vedem cum... Cam asta e momentan. Da. Eu zic așa pe partea de mecanisme. Hai să vorbim despre care e cel mai bun lucru din Cel mai Vampire bun Lords. lucru din Vampire Lords în momentul ăsta este mecanica de cucerire a locațiilor. Asta mi-a plăcut foarte mult. Vrei să cucerești, trebuie să te gândești cât armată ai, unde te duci cu armata aia, ce trebuie să cucerești ca să ții minte că trebuie să faci upkeep și să și-ți cumperi cărți. Pentru că fără cărți e cam nașpa. Da. Pentru mine, a zice tot legat de hartă și cum te... Să zicem strategia care intervine pe hartă. Pentru că trebuie neapărat să te duci din sat în sat, nu poți să sari sate sau orașe și în fiecare o să... De menționat fine printing, doar dacă ai abilități poți să faci partea din sat sure, în sat. Dar e din sat în sat. Da. În fiecare care e gol, o să vină sătenii pe tine să se apere, așa că trebuie să te gândești foarte bine încotro ei la început și după aia, după ce le-ai cucerit și devin ale tale, îți pui un mic banner acolo cu culoarea ta, o să te ajute să mergi pe acolo, că nu o să te mai atace nimeni. E foarte mișto strategic să te gândești cum să faci toată chestia aia. I liked it. Cel mai slab lucru, Claudiu, care a fost? Cred că cel mai slab lucru, nu știu dacă e de mecanica jocului, pur și simplu e asta. Da. M-a terminat psihic. În mai mulți jucători e destul de fiddly. Dacă sunt unii lângă alții și ai mulți, gen multe piese în turnul tău, într-o singură armată. Eu sper că pe Kickstarter, să spunem așa, o să găsească o chestie în care se bagă pack în pack. Știi? Da. Cam asta sper eu. Asta cred că a fost cel mai slab lucru pentru mine la jocul ăsta. V-am spus, mi-a plăcut foarte mult joculețul. Dar asta a fost... Asta... Așa. Pentru mine cel mai slab lucru. Aș zice că deși sunt sigur că o să fie schimbat, aș zice că textul de pe unele cărți este mai greu de înțeles. Again, vorbim despre
prototype, în fine, jocul care încă nu a ieșit, așa că poate să fie schimbat, dar mi s-a părut că poate fi mai bine explicat ce pe cărțile alea. Da. E o chestie de polish, sper să rezolve și să fie poate mai bine. Așa. Jocuri similare. Am menționat ele. Jocuri similare sunt Ankh, Blood Rage, ce am mai jucat? Small World-ul, cam astea sunt similare. Nu one-on-one, dar sunt similare. Cred că Blood Rage-ul este cam one-on-one cu ăsta, să zic așa, pe partea aia. Pentru că niște cărți le joci, îți faci armata mai puternică. Bine, aici nu ai armata mai puternică, dar îți faci armata mai puternică, dar e vorba de cucerire, mi-a plăcut foarte mult. Deci am jucat Blood Rage-ul în 3-4 parcă și ăsta a fost destul de marfă. Ăsta mi-a părut mai fun pentru că parcă a fost mai engaging puțin. Da, că mă trebuia să țin minte ce naiba fac după. Ajungi un pic mai ușor la luptă față de Blood Rage, unde ai multe chestii care se întâmplă după rundă. În fine, fiecare cu mecanismele lui. Da, jocuri similare, alea sunt. Și cam atât, Claudiu. Da, cam asta a fost despre Vampire Lords. Cam asta a fost Vampire Lords. Trebuie să menționez ceva, că am uitat să menționez. Jocul pe GameFound o să fie în engleză. O să vedem dacă o să ajungă și tradus în limba română. Ține de developer și să găsească cu cine să colaboreze în România. Eu sper să găsească, că avem destul de buni care fac asta. Așa? Și mai noi și mai vechi. În caz că vreți să-l încercați. Dacă aveți PC și Tabletop Simulator pe Steam, go for it. Este deja încărcat acolo. Puteți să-i dați un go, să zic așa. Da, îl găsiți. Dar trebuie să căutați în workshop numele jocului Vampire Lords. Îl downloadați, are câțiva mega și după aceea puteți să faceți un lobby și să intrați. E masa făcută doar să jucați. Da. Să citiți regulile. Dacă aveți întrebări de cum se joacă și astea, puteți să mă întrebați pe mine sau pe Dani și vă dăm niște tips and tricks și informații despre el. Da. O să găsiți și un link către GameFound dacă vreți să dați acolo un follow pentru când o să înceapă. Noi 100% o să fim cu ochii pe proiect și... Da. Eu o să iau Olinu. Să mă simt bine, nu altceva. O să-ți facă carte de vampir ție. Este doar de adăugat așa că suntem în outro și astea overall. Jocul mi se pare fun și e despre românii cu românii, aproape. Da, e partea fantasy, kind of. Da, dar partea fantasy, stai, mă. E mișto să vezi numele orașelor pe acolo și să... Da. E printre primele care s-au făcut asta și pentru primele care sunt super bine făcute. Deci, pentru mine, jocul chiar este aproape de release, să zic așa, overall, dar mai sunt niște chestii care trebuie să rectificate, care o să le rectifice în GameFound. Chiar aștept să văd cum arată și ce vor reuși să facă cu jocul și pe partea de miniaturi și aur și monede și chestii astea. Chiar aștept să văd cum o să arate finalul. Da. Până atunci, țineți minte, dacă vă place ce facem aici, dacă vă plac preview-urile de genul ăsta, dați un subscribe, un like, un comment. Share. Dacă aveți și un share să vadă mai multă lume, pe noi ne ajută pe YouTube să ajungă video la cât mai mulți oameni noi. Și ne face puțin să nu ajungem vampiri în viața reală. As always, have fun.